despre teamă, frică și îngrijorare. Sunt luptele cu care eu mă confrunt aproape în fiecare zi, dar Dumnezeu m-a ajutat să știu să le înving și să nu mă mai biruiască ele de fiecare dată. Și mă gândesc că poate să te ajute și pe tine aceste sfaturi pe care ți le voi da astăzi. Sfatul numărul 1 este: nu sta de vorbă cu frica. Frica va aduce și mai multă frică. Îngrijorarea va aduce și mai multă îngrijorare. Știm prea bine că teama asta de spaimă, să zic așa, vine de la diavol. De ce să stăm de vorbă cu diavolul? Oricum nu ne va ajuta, va aduce o frică nespus de mare peste noi, de neliniște, și nu va veni nicio rezolvare peste viața noastră. Din contră, ne va face să stăm pe loc, să avem o părere greșită despre noi, să credem minciunile ce ne le aduce în viața noastră. S-a întâmplat să ai genul ăsta de gândire? Tu nu ești bună de nimic, tu sigur o să pici, tu sigur o să pici examenul, tu nu te descurci acolo, nu cânta în față, nu vorbi, nu te du, nu fă, pentru că tu ești un eșec, tu nu o să te descurci deloc, o să te faci de râs. Of, dar oare dacă o să pic examenul, chiar așa este, dacă o să mă fac de râs, dacă nu o să fiu băgată în seamă, o să stau singură într-un col și nu mă va observa nimeni. Dar dacă cumva nu o să știu ce să zic, dacă o să pic, o să uit tot ce am învățat. Aceste gânduri nu te vor ajuta cu nimica. Învață să nu le dai crezare, învață să nu mai stai la discuții cu frica. Acum vine numărul 2, învață de fiecare dată când vine un gând de genul acesta să stai de vorbă cu Dumnezeu. Oricând, oriunde, tu te poți ruga. Dumnezeu este gata să ne asculte. Ce minunat, nu? Să zicem că ești la școală, ești în magazin, ești undeva unde nu te poți ruga cu voce tare, dar te poți ruga în gând. Nu e așa că e minunat? Deci, adu înaintea lui Dumnezeu toate fricile tale. El se va îngriji de ele. Decât să stai de vorbă cu diavolul, mai bine să stai de vorbă cu Dumnezeu. 3. Începe și laudă pe Dumnezeu. Cântă. Chiar dacă nu ai voce, tu poți să-L lauzi pe Dumnezeu. Mie îmi place foarte mult să fac asta și am văzut că mă ajută. În loc să am privirea îndreptată către frică, privirea mea se va îndrepta către Dumnezeu. Direcția mea va fi către Tatăl. Atât de multe cântări cu versuri minunate pe care le putem folosi și în această situație. Nu trebuie neapărat să cântăm la biserică și putem cânta și atunci când suntem învăluiți de frică. 4. Învață versete pe de rost. Te vor ajuta foarte mult. Pe mine mă ajută și consider că și pe tine. Cum ar fi? Atunci când vor gânduri să aterizeze în mintea ta, tu ești gata să biruiești cu câte un verset. Nu știu dacă voi știți, dar când eram eu mică era un joc cu rațe și trebuia să le împuști și atunci când le împușcai pe toate, tu câștigai. Cam așa este și cu viața noastră spirituală. Gândurile oricum vor veni de frică, nu vom scăpa de ele, ele vor vrea tot timpul să-și facă cuib în mintea noastră. Deci, noi trebuie să învățăm cum să le biruim. Și oare cum le biruim decât prin Dumnezeu? Și Dumnezeu ne-a lăsat la îndemână atât de multe versete pe care le putem folosi în situațiile de genul. Deci, atunci când un gând vrea să-și facă cuib în mintea ta, tu ești pregătit, îl lovești și gândul nu mai poate să aterizeze în mintea ta, pentru că tu ești înarmat. Chiar am aici un calendar cu versete pentru fiecare lună și luna mai e un verset de încurajare, să zic așa, și sunt sigură că o să te ajute și pe tine, chiar se potrivește cu vlogul de astăzi. Și aruncați asupra lui Dumnezeu toate îngrijorările voastre, căci El însuși se va îngriji, El însuși îngrijește de voi. 1 Petru 5:7. Nu e așa că este minunat? Nu jumate de îngrijorări, și toate. Așa că noi avem cam multe îngrijorări. Adă-i-le lui Dumnezeu, aruncă-le la El. Da, deci poți să înveți versete, să ai un calendar și să ai pe lună câte un verset, dacă poți în fiecare zi câte un verset, dar biruiește fiecare frică cu versete. E fantastic, nu? 5, cred că este 5, lipește-ți bilețele cu încurajări cu versete. Sunt atât de multe încât ai ce scrie, doar dacă vrei și dacă îți place mai ales. Mie îmi place și pe mine, cum am spus, mă ajută. Așa că eu lipesc pe dulap, pe ușă, pe uși, pe pereți, mă rog, așa mai departe. Și atunci când sunt lovită de tot felul de gânduri, eu mă uit peste acele bilețele care sunt scrise cu încurajări.
poate te vor ajuta și pe tine. Mie îmi place să scriu versete de încurajare, bilețele și consider că chiar ajută. Și dacă nu vrei să scrii bilețele, poți scrie pe un caiet. Eu am un caiet în care îmi scriu îngrijorările cu privire la viața mea, ceea ce nu îmi dă liniște. Chiar cred că este aici. Am și făcut așa, am scris o secțiune în rugăciuni și îmi place să scriu cum ar fi, uneori împart foaia în două, cum ar fi, aici scriu fricile, minciunile pe care diavolul le aduce cu privire la viața mea și aici scriu promisiunile pe care Dumnezeu le are cu privire la viața mea. Aduc adevărul în fața minciunii. Nu mai cred ce spune diavolul și vreau să cred ce spune Dumnezeu. Eu știu ce statut am, știu că sunt copilul lui Dumnezeu și nu mai vreau să las frica să-mi spună cine nu sunt și vreau să las pe Dumnezeu să-mi spună cine sunt. Mai bine vreau să cred adevărul lui Dumnezeu care vrea să înaintez decât frica care vrea să stau pe loc și să nu fac nimica. Deci, noi știm cine suntem copii de Dumnezeu. Și atât încât noi știm cine suntem și știm că Dumnezeu a trimis pe Fiul lui Dumnezeu și Isus a biruit luptele din viața noastră și noi prin El putem birui, putem să biruim și fiecare frică care vine în viața noastră. Consider că și frica, îngrijorarea și fricile sunt niște ispite care vin peste noi. Le putem cădea în această ispită să stăm cu gândul la ele, să le credem sau putem să le biruim. De cum am spus, de foarte multe ori am crezut și eu fricile acestea cu privire la viața mea, dar Dumnezeu mi-a arătat că de fapt El are ultimul cuvânt de spus în viața mea dacă eu îl las să facă asta. Și ultimul sfat pe care ți-l dau este: vorbește cu cineva dacă vezi că persistă anumite gânduri în mintea ta. Eu am făcut asta și încă fac asta. Dacă văd că anumite gânduri chiar se repetă și chiar nu-mi dau pace, e bine, am curajul să mă duc să vorbesc cu cineva. E curaj să discuți despre fricile tale și nu te gândi că este o slăbiciune și că te vei face de râs. Du-te și discută cu cineva. Vorbește. Diavolul vrea să fii mut, să nu spui cuiva ca să te poată birui de fiecare dată. Dar tu când te vei mărturisi, îți spun că lupta aproape e deja câștigată. Și roagă pe acele persoane să se roage pentru tine. Roagă-te tu, dar spune și altora. O să vezi că vei birui. Da. Mă rog ca să învățăm să biruim luptele acestea din viețile noastre, pentru că de cele mai multe ori genunchem înaintea fricii și uităm să îngenunchem înaintea lui Dumnezeu. Care voce vorbește mai tare în mintea ta? Diavolul cu fricile lui sau Dumnezeu? Cui dai mai mult crezare? Diavolul sau lui Dumnezeu? Tu alegi pe cine crezi mai mult. Tu alegi ce decizi. Să biruiești sau să te lași biruit. Mai bine să se bucure cerul că am învins o frică decât să se bucure iadul că m-a învins cu o frică. Fiți binecuvântați!